Salutare toată lumea, bine m-am găsit la un nou daily vlog. De data aceasta sunt cu prietenul meu, Atelu. Salut! Și acum Cendaba. Da, și o să ne plimbăm și noi pe aici. Da, după cum vedeți, știți că mai am făcut o colaborare cu o fată, aceea este sora lui. Da? Da. Da. Da, și o să ne plimbăm pe aici. Dacă vine soarele fix acum, așa nebunesc. Se vede bine. Da, și n-ai asta pe filmare. Da, și o să ne plimbăm pe toată cartierul. Uite, era să fac lunarul. Lunarul, fain. Mi-am ieșit de vreo 3-4 ori. Da, și da. Da, Aici muzica e ciudată. da. Că e ca din Final Fantasy Freddy's. Da, și deci n-aude. Îmi spun, auzi muzica asta? El, da, n-aude nicio muzică. Da, e de sus. Da, ca, da. Da. Dar ce face ăsta de aici? Habar n-am, nu mă interesează de aici. Poate să facă cu Cindala. Ha. Da, și o să mai postez o colaborare, cred, sau o să postez alt video după ce mi-au un microfon. Că știți că am postat videoclipul ăla cu Metin 2 Origins, prezentare, o să vi-l las în descriere. Da, de fapt am postat 2 videoclipuri cu Metin 2 Origins, numai la primul videoclip am băgat și intro-ul. Da, da, și știți ce aș vrea să vă zic? Aș vrea să strângem maxim 50 de abonați. Atât e recordul meu. Sau 100. Dacă se poate și 100. Nu? Da? Da. E frumos pe aici. Așa-i. Puteți să vă uitați. Da, noi locuim aici, după, este în spatele blocului și este un parc dărâmat, deci numai topogan nu mai e, bănci, o bancă deja e distrusă, deci nu mai e nimic din ea. Fix acum au trebuit să vină soarele. Nu știu dacă se vede bine, dar se vadă. Da, nu e nimic, stai liniștit. Oricum am lovit deja cu Chendama de câte ori. Dar are grip sau nu? A mea nu. A mea da. O să-mi iau Chendama și eu din aia cu grip. Hai, în parc? N-are rost, ne plimbăm, nu știu. E daily vlog. O să mai stăm și un pe la scară, cine știe. Cred că o să-l postez ăsta de 20 de minute, stați un pic. Și da, am revenit, am avut niște probleme, astea și astea, alea. Da, și o să... Da, iar am revenit, a trebuit să lucrăm la ceva și... Da, am ajuns deja din parc, în fața blocului unde locuim noi. Noi locuim la scară. Și vărătăm și scara care locuim? Nu. Suntem în aceeași scară? Da, sunt vecini. Wow, uite. Ce-oi? Ce-oi? Uite mai coxa. Da, și imediat până să ajungem la scară o să mai povestim alea. O să mai ăsta. O să mai povestim și pe aia o să o chem și noi video 3 minute. Mai povestim câteva secunde. Da, gata. Da, am uitat, nu uitați să dați un like la început. Un share. Dar încă nu e gata videoclipul. Hai să stăm aici. Da, ușa noastră, după cum vedeți, este cam, ruginită, să zicem așa. Și peretele, ăla de sus,
Stați. Stai să mă trag. Îl vedeți? Da, și cam asta cu acest episod. Nu uitați de like, comment, share, subscribe. Da, și ne vedem data viitoare. Pa, pa!